Salutare, dragi prieteni! Întrebare. De ce oare George Simion, până la ora realizării acestui material, nu a anunțat participarea la nici una dintre dezbaterile de la televiziunile anunțate, la cele 5 dezbateri? Astăzi ar urma să fie o dezbatere la Digi24, încă până la ora aceasta, George Simion nu a anunțat participarea sau neparticiparea. Și de ce se întâmplă lucrul acesta? De ce credeți că se întâmplă lucrul acesta? Păi, hai să vedem. Prima dată, George Simion avea un avans de aproape 20% în primul tur. A ajuns la 4% după un sondaj InScope al lui Remus Ștefureac de acum 3 zile, 4%. În weekend, ieri am aflat că Nicușor l-ar fi depășit cu 2% pe George Simion, deci 51 la 49%. Nu știu dacă e adevărat, încă am căutat, sunt niște sondaje făcute de niște nu de institute gen InScope sau Curs sau Avangard, sunt probabil niște sondaje făcute de niște instituții mai necunoscute, dar dacă aflu ceva, vă anunț. În orice caz, acel ecart de 20% știm 100% că s-a redus la 4%. Și vedem că din ce în ce mai mult acest candidat, Nicușor Dan, prinde putere, candidatura lui prinde contur și s-ar putea ca la alegerile de peste 6 zile de duminica aceasta să ajungă să-l bată pe George Simion, chiar dacă George Simion avea un număr dublu de votanți în primul tur. S-a mobilizat foarte mult și societatea civilă, influencerii. Vreau să vă arăt niște lucruri foarte, foarte interesante, pentru că începem săptămâna și trebuie să o începem mai bine. Ăsta este sondajul de care vă vorbeam, al celor de la InScope. Și o să vă las un link în comentarii pentru cei care nu l-ați citit încă, așa cum vă ziceam, 52 la 48%, diferența de 4% a rămas. A apărut sâmbătă și ieri pe Facebook o informație că Nicușor l-ar fi depășit, dar deocamdată n-am găsit sursa informației, așa că se pare că este în momentul de față doar un zvon. Mai avem mult de muncit la această candidatură a lui Nicușor, pentru ca de lunea viitoare, deci să nu ne trezim într-o dictatură. Asta se întâmplă la 35 de ani de la Revoluție. Rușinos pentru noi, dar în situația asta am ajuns și nu ne mai putem văicări. Aici este un articol despre dezbaterea din 12 mai, adică de astăzi. Pe 18 mai vor fi alegeri, vă readuc aminte. Deci mai sunt 6 zile până atunci, iar George Simion nu știe dacă participă sau nu participă. Eu cred că nu participă pentru că este foarte, foarte frică. Dar vom vedea, poate că participă astăzi. Din ce vedem aici, deocamdată, ba spune că vine la ăsta, ba nu confirmă, ba că voia să participe într-o altă zi. Miercurea trecută a anunțat pe Facebook că va merge la ora 9 la Digi24. Deci el să fixeze cumva întâlnirea, dar cei de la Digi24 i-au spus că au organizat pe data de 12, da? 12 mai.
Probabil că așa o să facă și la alegeri. Pe 18 mai va veni și va zice, da, eu sunt candidat la funcția de președinte al României. Nu știam. Deci mi se pare foarte speriat omul și societatea civilă, hai să vedem ce produce în momentul de față. Așa, Dan, Sâm, noi pe NND. Dacă știți, cei care ați fost și sunteți din generație cu mine, din anii 70-80, știți foarte bine că NND a fost o formație în care cânta Delia și NND Nicușor Dan. Mi se pare că ăsta o să devină un fel de imn al campaniei lui Nicușor Dan, mi se pare foarte interesant. Ce vreau să vă mai arăt, oameni buni? Ăsta este un șofer de tir. Să vă oameni buni în continuare. Luați și mă înjurați dacă vreți, nu e nicio problemă, că pe mine nu mă interesează, pot să vă înjur și eu înapoi. Dar na, eu sunt bine unde sunt aici, cu familia. Îmi intră în fiecare lună 7.000 și ceva, 8.000 de euro în casă, mie și lui nevastă mea. Mulțumim. Mulțumim până la Dumnezeu. În Europa. Cu globaliști. În fine. Ce vreau să zic? Păi, eu zic să deschideți bine ochii. Știm că s-au votat la dușmănii, nici eu nu suport PSD-ul și PNL-ul, pentru că s-au aliat și au făcut numai măgării. Dar hai să nu distrugem țara. Corect. Luați și judecați bine că Simion este același cu noi. S-au întâlnit în privat, au fost prinși și fotografiați. A votat pentru pensiile speciale. Da? Își apără violatorii și pedofilii din partid. Și în primul rând nu are cu ce să ridice țara, băi, oameni buni. Băi, oameni buni! Gheldul, adică banii. Țării, așa cum s-a ridicat ea până acum, ușurel așa, cu picioarele târâind, este aici la Bruxelles, la Europa și la Banca Mondială. Ei și-au dat banii. Până și bani de pensii, tot ei dă și salarii. Deci Simion, vedeți prea bine că nu este primit la Europa. Nu-l vor. Deci bani nu va da lui Simion și României ca să duceți bine. Și vă spun așa eu, care mai gândesc. Încă o dată, n-am prea multe școală, dar gândesc. Europa ieri a tăiat fonduri, împrumuturi. N-am mai dat la România. Stai să vedem cine iese. Că nu unii mai jucăm cu banii noștri. Săptămâna trecută, și s-ar putea să vă cerem și aia sutele de miliarde până am ce vi le-am dat. Da. Săptămâna trecută, dacă vă aduceți aminte, România a încercat să împrumute niște bani și n-a reușit. Și gheldul, cum spune acest domn, e la Bruxelles și în Europa, nu la Moscova. Iar ăștia din diaspora care o dau o art cu chestia asta că Europa n-a făcut nimic pentru noi și ați văzut ieri cum acel domn curajos care a strigat votăm Nicușor Dan, cu cine votăm? Votăm cu Nicușor Dan. Și după aia le-a arătat steagul Uniunii Europene, cum au sărit ăia ca arși, parcă le-ar fi arătat la draci niște tămâie sau ar fi dat cu usturoi pe ei. Dumnezeule! Iar ei trăiesc și câștigă bani mulți acolo în Marea Britanie. Nu câștigă euro, dar câștigă lire sterline. Deci se plătește foarte bine în Marea Britanie, că de-aia au plecat din România. Și am fost plecat din România și am făcut parte din diasporă, dar mi-am văzut de treaba mea. Și când am reușit, am văzut că România se ridică și pot să-mi fac un rost în România, am făcut un business în România. Am învățat multe lucruri în străinătate. Etica muncii, de exemplu. Și să fii serios, să fii corect,
să nu înșeli, să nu trișezi. La muncă mă refer aici. Și în viață, în general, dar la muncă, noi românii, până anii 90, eram obișnuiți să tragem chiulul. Acolo se muncea pe bune și se și câștiga pe bune. Bun. Încă un lucru, tot un Vedem dacă reușesc eu să o dau videoclip fără să o iau. foarte interesant. Bă, de ceva timp nu mai trage conopida asta și mă gândeam săptămâna viitoare, duminică, să mă duc să-i fac un soft la Vericu. Și am de ales între doi verici. Primul veric e băiat ăsta de cartier, merge la curse noaptea, e super pasionat așa când vorbește și foarte tare în gură. Nu zice nimic concret, dar se bate cu pumnul în piept că îmi dă 200-300 de cai din soft și la un preț de nimic. Când l-am sunat să-l întreb cum reușește să-mi dea 200 de cai dintr-un simplu soft, a zis că a scris și el așa acolo și că dacă nu zicea așa, nu-l mai sunam. Face o grămadă de scandal pe net și dacă ai curaj să-l contrazici, îți ia morții de n-ai înțeles nimic. Cu toate astea, n-are studii în domeniu, nu zice nimic concret, n-are nici măcar un dyno pe care să testeze softul pe care îl face. Al doilea veric e mai tocilărel, el așa, pune mereu centura, nu merge tare pe stradă și se dă doar pe circuit. Bă, dar are studii în domeniu, a mai făcut softuri pe la București pe la niște băieți care sunt super mulțumiți de el și acum vrea să extindă în țară. Când l-am sunat să-i cer detalii despre soft, a fost destul de sincer cu mine și mi-a zis pe față că mai mult de 300 și ceva de cai din motorul ăsta n-avem cum să scoatem. Dar mi-a dat detalii despre injectoare, despre presiune în turbo și mi-a zis că o să vedem la fața locului când o punem pe dyno. Pentru mine e destul de clar la care dintre ăștia doi verici mă duc să-mi fac softul. Sau poate nu mai fac niciun soft și mi-au pur și simplu o altă mașină. Mă gândeam la o Mazda MX-5 din asta nouă, ND. Te-ai prins? Că eu nu de mașini și de tuning vorbesc aici. Ia să... Corect? Deci ăsta e trendul, ăsta e feeling-ul, oameni buni, în momentul ăsta. Eu sper că lumea să se prindă și să se trezească până pe 18 mai și trendul care era înainte deja s-a inversat foarte bine. Știm foarte bine că mai sunt 4%, poate chiar mai puțin, poate Nicu Șordan l-a depășit pe George Simion în sondaje. N-avem încă de unde să știm, de aceea nu trebuie să ne culcăm pe ureche. Pe cei care sunt setați să voteze cu George Simion, nu cred că mai putem să-i convingem, așa că tot scopul nostru, tot targetul nostru ar trebui să meargă pe cei nehotărâți, pe cei care n-au fost la vot sau care nu vor să meargă la vot. Cu toții avem rude, avem prieteni, avem cunoscuți, avem parteneri cu care putem discuta civilizat, bineînțeles, fără să ne certăm și să încercăm fiecare dintre noi să convingem cât mai mulți oameni să meargă duminica aceasta, pe 18 mai, la vot. Pentru că dacă ne întoarcem cu 35 de ani înapoi, cum zicea domnul acela, Gheldu, banii, Uniunea Europeană care ne-a dat 100 de miliarde de euro, peste 100 de miliarde de euro, plus investiții străine de peste 100 de miliarde de euro, dacă banii ăștia ies, oameni buni, atunci noi, sincer, suntem o victimă sigură, vom deveni falimentari economic și ghiși cine o să fie de vină pentru toată situația asta, tot globaliștii, tot Uniunea Europeană va fi de vină, că de ce au plecat ei cu banii și ne-au lăsat în curul gol și atunci Rusia, abia așteptând să pună mâna pe noi, ne va lua sub aripa ei protectoare în ghilimele, că știm foarte bine ce protejează Rusia. Oameni buni, treziți-vă, se pare că mulți dintre noi s-au trezit, mulți care n-au fost la vot și deja cică, așa sunt sondajele, că peste 1 milion de oameni vin la vot în momentul de față. Peste 1 milion de oameni care n-au fost la vot, vin la vot. Dacă ajungem la peste 2 milioane de oameni care vin la vot, eu zic că Nicu Șordan câștigă alegerile prezidențiale, dar, așa cum vă ziceam, nu trebuie să ne culcăm pe ureche și insistăm în continuare. Nu trebuie să îl menajăm pe Georgica Simion nicio secundă,
De ce? Pentru că el se dă mare zmeu, dar de fapt acum, cum îl vedem, că fuge de dezbateri, dându-se seama că a pierdut dezbaterea de la Euronews și că a pierdut foarte multe procente, lumea s-a cam convins de el, cei serioși, oamenii serioși, votanții serioși, care l-au urmărit la Euronews, au văzut că nu este nici pe departe bun de președinte, așa cum Nicușor Dan este bun de președinte, după părerea mea, ar putea să fie cel mai bun președinte al României de după Revoluție. Din toate timpurile, pentru că pe vremea lui Ceaușescu și pe vremea lui Gheorghe Gheorghiu Dej, ăștia nu erau președinți votați pe bune de români, erau niște președinți impuși de Partidul Comunist, care era controlat de regimul bolșevic sovietic de la Moscova. Așa că, Georgica Simion, hai, puțin curaj, la dezbatere, vrem să te vedem la dezbaterea din seara aceasta de la Digi24. Nu ne refuza, vrem să te vedem, vrem să știm cu cine votăm.